Ce urmează? Astăzi, Universul nu doar îți răspunde la întrebări, ci îți arată și direcția. Poate îți deblochează și drumul. Bună, dragii și dragile mele, bun venit tuturor pe canalul meu, Universul Explicat, la ediția zilnică, numerologia și nu numai numerologia zilei. Înainte să începem, vă reamintesc ca întotdeauna în primul comentariu găsiți toate noutățile de pe site și din activitatea mea profesională, articole noi, cursuri disponibile atât în limba română cât și în limba engleză, programe speciale, pachete promoționale, materiale gratuite la butonul Freebies și nu uitați de școala de vară. Vibrația zilei de 2 iulie 2026 parcă a fost nu ieri, dar alaltăieri, 19.1. Se repetă, oare din cauza lui Mercur retrograd, ce mai trebuie să ne amintim noi și să rezolvăm astăzi? Din nou o zi de închidere și de deschidere. Închidem ca să deschidem, da? 19 este unul dintre cele mai puternice numere karmice. Vorbește despre încheierea unui ciclu, asumarea conducerii, independență, desprinderea de persoane sau sisteme toxice și renaștere după încercări. Este ziua în care Universul te întreabă cine conduce cu adevărat în viața ta. Nu mai funcționează jumătățile de măsură. Cine ezită poate să piardă oportunități. Cine își asumă responsabilitatea poate deschide un ciclu complet nou. Am ales astăzi niște carduri speciale pentru că este o zi specială. Din Alice in Wonderland Oracle am extras I wonder what will happen next. Sincronicitatea perfectă, Universul spune, nu încerca să controlezi totul, pentru că viitorul se construiește chiar acum prin decizii care aparent sunt mici și curiozitatea ta valorează astăzi mai mult decât frica ta. Trecem la următorul card din Lenormand Oracle, a ieșit Das Herz, inima. Toate deciziile importante să le trecem și prin inimă. Vor fi discutate astăzi relații, alianțe, valori, loialitate și, de ce nu, compasiune, doar de-aia e inimă. Să nu confundăm iubirea cu atașamentul. Din Telepathy Oracle Cards au sărit două carduri au dorit să ne dea ghidare și îndrumare, Honor și Happy. Ce vrea să spună autorul? Honor, respectul devine moneda spirituală a zilei. Cine își păstrează onoarea câștigă pe termen lung. Iar Happy nu este recompensa, fericirea este o alegere. Cei care aleg recunoștința vor respecta pe ceilalți, vor reuși să observe că oportunitățile apar aproape miraculos, pentru că, da, respectul atrage către noi oameni potriviți care să ne respecte și să ne întindă mâna tot respectuos ca să mergem mai departe. Până la urmă, orice echipă, cuplu, alianță se bazează pe prietenie, respect, loialitate. Așa e frumos. Trecem la runele zilei, care și ele sunt extraordinare. Astăzi se deschide drumul, calea, un right ho. Turisas ne protejează și ne spune să fim atenți și Sovilo ne duce spre victorie, da? Right ho e drumul care înainte se deschide călătoriile, mutările, contractele, de ce nu, schimbările de direcție. Turisaz ne arată să facem un popas, o mică oprire în care să analizăm pe ce drum suntem, dacă avem tot ce ne trebuie, dacă suntem protejați și să nu reacționăm impulsiv. Soviro, victoria, lumina, claritatea, succesul vine după ce trecem testul lui Turisaz. În ordinea extrasă, runele ne arată că mișcarea ne duce spre test. După ce trecem testul, este reușita, succesul. Culorile zilei, alb, auriu,
galben solar, portocaliu, roșu rubiniu și alb. Evitați griul foarte închis dacă deja vă simțiți obosiți energetic, e încă efect de lună plină, chiar dacă începe ușor să scadă. Cristalele zilei astăzi: citrin, ochi de tigru, piatra soarelui, carneol, pirită și chihlimbar. Talismanele zilei, cum altfel soarele, leul, phoenix, cheia, roata solară și trischelion. Florile zilei: floarea soarelui, gălbenele, trandafiri galbeni și crini albi. Frecvențele zilei: 528 Hz, 741 Hz, 963 Hz și seara 432 Hz pentru relaxare. Mudra zilei: într-o zi solară, doar mudra suria, mudra soarelui o recomand. Îndoim degetul inelar spre palmă, apăsăm ușor baza lui cu policele, da? Iar celelalte 3 degete rămân întinse și relaxate. Verific pe camere, văd că se vede. Da? Mențineți mudra 10-15 minute, respirând lent și profund. Este recomandată pentru stimularea energiei și a vitalității, claritate mentală și încredere în sine, susținerea metabolismului și a disciplinei interioare. Pentru că pentru a avea succes este necesară disciplina interioară și să urmăm exact pașii pe care i-am stabilit, în urma unei analize atente. Orice proiect presupune un studiu de fezabilitate înainte de a se începe. Așa ar fi bine. Trecem la playlistul zilei. Pentru energia solară și de nou început, Hans Zimmer cu Time, a venit timpul să facem lucruri. Two Steps from Hell cu Victory, Audio Machine cu Blood and Stone, Enya cu Only Time, Lindsey Stirling cu Crystallize, M83 Utro, Imagine Dragons On Top of the World, Coldplay cu Adventure of a Lifetime, Queen Don't Stop Me Now, Nimic nu ne oprește, Bon Jovi cu It's My Life. Activitățile recomandate astăzi: puteți face noi începuturi, negocieri, înscrieri, de ce nu la facultate dacă ați terminat bacalaureatul, promovarea afacerii voastre, filmări, live-uri, marketing, reorganizarea finanțelor, curățenie energetică și, de ce nu, chiar și în casă. Sport, mers rapid, alergare, ciclism înot, yoga solară, exerciții de mobilitate, antrenamente funcționale. Dacă aveți curte, grădină și soarele nu bate exagerat de tare, puteți să tundeți iarba, de exemplu. Relațiile de cuplu astăzi: cardul inima schimbă complet energia zilei. Astăzi nu mai contează cine are dreptate, contează cine are maturitatea să vorbească sincer și din toată inima. Pentru cuplurile stabile pot apărea discuții importante despre viitor, se pot lua decizii privind locuința, familia sau proiectele comune. Este o zi excelentă pentru a reaprinde apropierea emoțională. Pentru relațiile aflate în criză, turisaj cere oprirea conflictului înainte ca acesta să escaladeze. Uneori o pauză de câteva ore valorează mai mult decât 10 replici spuse la nervi. Sau, cum era bancul, faceți gargare cu ceai de mușețel când simțiți că doriți să spuneți ceva răutăcios. Pentru cei singuri, Right Hop poate aduce o întâlnire printr-o deplasare, la un curs, în mediul online sau printr-o persoană care apare cu totul și totul întâmplător. Energia zilei favorizează oamenii care ies din rutină și îndrăznesc să facă primul pas. Atenție, nu orice mesaj în privat pe Facebook Messenger cu "ce faci frumoasă" este un semn. Mesajele numerelor de destin. Destin 1, astăzi se deschide iarăși un nou capitol. Este momentul să ieși din umbra altora și să-ți asumi rolul de inițiator. Un proiect început acum poate deveni una dintre cele mai importante realizări a anului. În relație, evită tendința de a controla totul, pentru că liderul autentic inspiră, nu impune. Curajul tău deschide drum și altora. Destin 2, diplomația, superputerea ta, astăzi la maxim, poți media conflicte, poți reface punți și poți transforma tensiuni în colaborări.
Ascultă-ți intuiția înainte de a răspunde. Mesaj: blândețea nu este slăbiciune, ci forță conștientă. Destin 3: creativitatea și comunicarea sunt foarte tare susținute astăzi. Filmează, scrie, predă, creează conținut și exprimă-ți ideile. O veste sau o invitație poate deschide o oportunitate neașteptată. Mesaj: vocea ta poate inspira mai mulți oameni decât îți imaginezi. Destin 4: ziua de astăzi cere disciplină și organizare. Ai ocazia să construiești ceva durabil dacă eviți graba. Un plan financiar, deciziile bine cântărite sunt favorizate. Mesaj: stabilitatea pe care o cauți începe cu pași mici, începând de astăzi. Destin 5: energia zilei rezonează puternic cu tine, apar șanse de schimbare, întâlniri și idei noi. Evită însă impulsivitatea, selectează oportunitățile care se aliniază cu valorile tale. Mesaj: libertatea autentică vine din alegeri conștiente. Destin 6: familia și relațiile apropiate sunt în prim plan. Este un moment bun pentru vindecarea unor neînțelegeri și pentru gesturi de afecțiune. Mesaj: ceea ce hrănești cu iubire are șanse să înflorească. Nu degeaba a ieșit das Herz, inima. Destin 7: introspecția și studiul aduc răspunsuri. Ai nevoie de momente de liniște pentru a vedea imaginea de ansamblu. Nu te grăbi să iei decizii sub presiune. Mesaj: în liniște poți auzi răspunsurile pe care zgomotul le acoperă. Destin 8: se activează domeniul profesional și financiar. Pot apărea negocieri, responsabilități sau șanse de afirmare. Integritatea este cheia succesului. Mesaj: puterea adevărată se măsoară prin felul în care o folosești. Destin 9: închide ceea ce și-a încheiat rostul. Iertarea și detașarea creează spațiu pentru începuturi noi. Creativitatea și compasiunea sunt amplificate. Mesaj: eliberează trecutul pentru a primi viitorul. Destin 11: intuiția ta este foarte puternică. Pot apărea sincronicități, vise semnificative sau întâlniri cu impact spiritual. Folosește această claritate pentru a inspira și pe alții. Mesaj: lumina pe care o cauți există deja în tine. Destin 22: ai energia constructorului vizionar. Proiectele ample, colaborările și planurile pe termen lung sunt avantajate. Fă primul pas concret. Mesaj: viziunea devine realitate atunci când este susținută de acțiune. Destin 33: vindecarea prin exemplu personal este tema zilei. Poți aduce echilibru în familie sau în comunitatea ta. Ai grijă să nu te consumi încercând să salvezi pe toată lumea. Mesaj: o inimă liniștită vindecă mai mult decât 1000 de cuvinte. Destin 44: astăzi iarăși ești chemat să transformi haosul în structură. Liderii autentici vor fi remarcați, iar munca bine organizată poate produce rezultate remarcabile. Mesaj: construiește cu răbdare ceea ce dorești să dăinuie. Trecem la o mică analiză sociopolitică și geopolitică, interpretată strict numerologic și prin prisma cardurilor, runelor și părerilor mele personale. Nu sunt previziuni, nu sunt altceva, doar ne uităm puțin pe energii și ne dăm cu părerea. Alarma de afară confirmă. Din perspectivă numerologică, vibrația 19.1 favorizează liderii care își asumă decizii ferme și scoate la suprafață tensiunile acumulate în instituții și în societate. În ultimele 24 de ore, spațiul public a continuat să fie dominat de teme economice, de dezbateri privind măsurile fiscale, în special în România, și de discuții despre echilibrul dintre reducerea deficitului și protejarea nivelului de trai. La nivel european, atenția rămâne concentrată pe securitate, competitivitate economică și politica energetică, iar pe plan internațional persistă preocupările legate de conflictele regionale și de volatilitatea piețelor. În ceea ce privește tema alegerilor anticipate și eventualele scenarii privind suspendarea
președintelui Nicușor Dan, acestea rămân în principal subiecte de dezbatere politică și mediatică. La acest moment nu există o certitudine că astfel de scenarii se vor materializa. Cum am spus, până prin august toate alianțele sunt foarte fragile și suntem sub... ca în Harry Potter, nu vraja confundus, da, ce spun azi nu mai e valabil mâine, mă contrazic singur. Cam asta se vede la nivelul oricărui politician de la noi și din alte părți. Nimic din ceea ce afirmă, de exemplu, astăzi mers peste 3 zile nu mai este valabil, la fel și în politica românească și internațională. Ca în Caragiale cu Partidul Liber Schimbist. Se schimbă totul atât de liber și de rapid că nu se mai înțelege cine și ce vrea de la viață. Dar toți au principii, valori și alte cele. Dintr-o perspectivă simbolică, vibrația 19.1 poate amplifica confruntările dintre diferite centre de putere și poate aduce inițiative politice îndrăznețe, însă numerologia nu poate confirma sau prezice producerea unor evenimente politice concrete, la cum arată totul astăzi și pe baza știrilor publice, oficiale. Ea oferă un cadru doar de interpretare simbolică, nu o prognoză factuală. La nivel mondial, aceeași vibrație favorizează accelerarea negocierilor, repoziționarea alianțelor și decizii strategice care pot influența direcția următoarelor luni. Sfatul zilei: nu încerca să controlezi tot ceea ce urmează, construiește următorul pas. Cardurile ne spun că inima noastră deja știe ce e de făcut, runele arată că drumul există, iar numerologia insistă că un ciclu nou începe. În 3 zile e a doua oară vibrația 19.1 și se insistă și pe ideea că acest ciclu nou începe abia atunci când ai curajul să lași în urmă ceea ce nu te mai reprezintă. Inima poate să fie și ca o continuare și insistare pe ideea că maturizarea ne dă voie să trecem mai departe. Acel test, până la urmă, da? A lui Turisaz. Eu vă invit ca înainte de a încheia să treceți, să vă pregătiți întrebarea pentru Cartea Răspunsurilor. Iar pe urmă vom extrage mesaje de la Kali și Ganesha. Am ales Kali pentru că ea luptă pentru a se împlini ceea ce dorim să împlinim, proiectele noastre, și Ganesha este cunoscut ca cel care deblochează drumurile. Road opener, da? Pentru a încheia această zi de vibrație 19.1 cu și mai multă claritate și inspirație. Vă puneți mental întrebarea sau puteți să o scrieți chiar și în comentarii, de ce nu, și să vedem dacă se potrivește cu ce iese. Watch and see what happens. Ăsta da mesaj. Privește și vezi ce se întâmplă. Deci, cum au spus și rurele anterior, întâi să luăm un mic popas, să analizăm încă o dată situația de pe drum. Privește și vezi ce se întâmplă. Ce frumos se leagă acest mesaj de întreaga vibrație 19.1 și chiar și de primul card al zilei. I wonder what will happen next. Parcă toate oracolele astăzi vorbesc aceeași limbă. Alarma de afară confirmă încă o dată că așa este. Acesta nu este un mesaj de pasivitate, ci din punctul meu de vedere unul de încredere și observare conștientă. Universul parcă ne spune: nu forța rezultatul, creează contextul, fă ceea ce ține doar de tine, apoi observă cum încep să se așeze piesele. Uneori noi vrem răspunsul înainte ca întrebarea să fie complet formulată. Astăzi răbdarea devine o formă de înțelepciune. Există evenimente care, cum am spus și în clipurile anterioare, se desfășoară deja în culise, iar în următoarele zile multe lucruri vor deveni din ce în ce mai clare, atât în viața personală, cât și pe plan colectiv. Să vedem acum mesajele de la Kali, ce dorește
zeița Kali să ne transmită. Chiar sunt foarte curioasă după atâtea mesaje frumoase și motivaționale. Ce mai poate să ne spună zeița? Mesajul lui Kali, dar m-am uitat să văd dacă e îmbrăcată, e foarte îmbrăcată, pot să vă arăt. Kali Kapali, cardul cu numărul 8. Kali Kapali este unul dintre aspectele cele mai profunde ale zeiței Kali. Ea reprezintă transformarea prin eliberarea vechilor identități. Nu este vorba de distrugere, este vorba despre renunțarea la măștile care nu ne mai reprezintă. Kali Kapali parcă ne întreabă astăzi, cine ai fi tu dacă nu ți-ar mai fi teamă să fii tu însuți? Foarte, foarte interesant. Poate că e momentul să lăsăm masca, să aruncăm ce e vechi, ce nu ne mai folosește și să începem un nou drum prin a începe să spunem adevărul, să ne începem proiectele noastre de suflet, să încheiem relațiile toxice, să iertăm și să începem să avem curajul de a păși pe propriul drum. Kali Kapali taie atașamentele care ne împiedică evoluția. De aceea, pentru unii oameni, această perioadă poate părea intensă. Nu pentru că Universul îi pedepsește, ci pentru că sunt pregătiți pentru un nivel nou de conștiință. În contextul vibrației 19.1, mesajul ei este foarte clar. Noul nu poate apărea dacă vechiul ocupă tot spațiul. Deci, efectiv, nu-mi vine să cred. Trecem la setul de cărți oracol Whispers of Lord Ganesha. Să vedem ce vor să ne spună astăzi. Wow! Iarăși un card foarte frumos și foarte interesant. Cardul cu numărul 1, Beginnings. Mai mult de atât ce se poate spune. Exact ce spune și numerologia zilei, da? Nu cred că este o coincidență. Toate mesajele converg astăzi spre aceeași idee. Începuturi, drumuri noi, oportunități și renaștere. Kali a venit și a spus, aruncă, hai, ca să pleci la drum, aruncă ce nu-ți trebuie, da? Ganesha spune, acum te-ai eliberat, mergi înainte. Cum știm, Ganesha este și înlăturătorul obstacolelor. Se întâlnește chiar și în setul de cărți oracol cu servanți sub forma lui The Road Opener, da? Foarte, foarte interesant cum se leagă astăzi toate cardurile, toate mesajele. Ganesha, cum am spus, înlătură toate obstacolele, dar foarte puține lume observă că înainte de a îndepărta obstacolele din exterior, Ganesha elimină blocajele din interiorul nostru, frica, îndoiala, lipsa încrederii, amânarea la nesfârșit a unor lucruri și, de ce nu, convingerile limitative, adevărații sabotori ai vieților noastre. Abia apoi el începe să schimbe și realitatea exterioară. Mesajul lui este simplu. Hai, începe. Nu trebuie să vezi tot drumul, trebuie să faci doar primul pas. De 3-4 zile, indiferent ce carduri oracol folosim, runele și totul, același mesaj. Nu trebuie să vezi tot drumul, trebuie să faci doar primul pas. Excelentă! Excelentă și vibrația și mesajele. Sinteza zilei, dacă privim toate aceste mesaje împreună. Numerologia 19.1 vorbește despre asumare și un nou început. Alice Oracle spune, mă întreb ce urmează. Păstrează curiozitatea. Inima din Lenormand ne amintește că deciziile importante trebuie să fie în acord cu valorile și sentimentele autentice. Horror ne invită să rămânem integri, iar Happy ne amintește că starea interioară influențează modul în care întâmpinăm schimbarea. Right Horn ne deschide drumul. Turisaj cere discernământ și răbdare înainte de acțiune. Sovilio ne promite lumină și claritate după ce lecția este înțeleasă.
Calica Pali ne ajută să lăsăm în urmă ceea ce nu ne mai definește, iar Beginnings confirmă că suntem în pragul unei etape noi. Toate acestea conturează aceeași temă pentru această zi. Nu grăbi ceea ce se pregătește deja, se coace în culise, dar nici nu rata momentul de a face primul pas atunci când îl recunoști, fără frică. Închei cu un gând pentru comunitatea noastră frumoasă. Poate că ziua de astăzi nu vă va schimba întreaga viață dintr-o dată, dar este foarte posibil ca astăzi să faceți acea alegere care, privind în urmă peste câteva luni sau câțiva ani, să se dovedească începutul unei transformări importante. Poate doriți să porniți pe un drum spiritual, de ce nu? Ne revedem mâine la o nouă analiză astronumerologică și nu numai. Până atunci aveți grijă de voi, urmați-vă inima și nu uitați, uneori universul răspunde nu prin ceea ce se întâmplă imediat, ci prin ceea ce începe să se așeze în liniște. Vă aștept și mâine cu drag la o nouă ediție, Numerologia Zilei.